Salutare tuturor! Stai, am volumul cum trebuie? Da. Bine. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Și astăzi ne vom juca Merloc 2.0. S-a făcut un update la acest joc și da, ce să zic. Acum ai niște roboți mai nou, niște armuri robotice. Și eu m-am jucat pe aici pe acolo destul de mult. Au băgat niște monștri noi, au băgat monștri de piatră. În sfârșit l-au băgat pe Excel în joc. Pentru că inițial nu era joc. Și să vă arăt de ce ziceam eu cu armurile. Deci avem aici chestia asta cu craftatul. Apoi avem aici la scuturi. Putem să scanăm o combinație de scuturi. Sunt vreo 3 scuturi unite. O să vedeți imediat. Bun. N-am prea multe puteri pentru că eu m-am axat în mare parte pe nivele. Și fac, a trecut o minut jumate și n-am făcut nimic. Așa. Vedeți? Au băgat niște roboți. Și așa scanezi 3 scuturi, bineînțeles. Eu acum țin telefonul pe pad de ei, așa. Ce avem aici? Scuturile. Puterile mele combo. Vedeți? Ultima scanare, combo 1, combo 2 și combo 3. Le avem aici pe toate. Eu las asta. Suflări toxice ale ritmului. Și vedeți, putem să... Înainte era o zonă de testare, dar era altfel. Acum au schimbat zona de testare. Așadar, acum e așa numai o cameră holografică. Și fiți atenți că asta dă o bucată. Deci dă o bastârcă cu scuturile. Și mai am și armura lui Clay. Armura asta vreau să zic. Înapoi. Bine, ne apropiem de 3 minute fără să fi făcut ceva. Bine, așteptăm puțin. Știți că am postat și Minecraft ieri. Să spuneți dacă mai vreți episod. Am uitat că l-am șters ca să-mi iau chestia asta, dar oricum îmi rămân hărțile salvate. Deci avem multe nivele. Vedeți unde e așa un simbol din ăsta cu robot? Acolo o să fie un robot și s-a băgat și o oaie nouă în joc. Înainte puteai să tunzi. Erau niște oi normale pe care le puteai tunde cu Fortrex-ul. Dar acum mai găsești ocazional și oi mari, aurii. Și știți că la finalul serialului Nexonites, dacă v-ați uitat, Cartea monștrilor e înfrântă și devine un nor. Ei bine, în joc acum avem acel nor și va apărea în sezonul 3 din Cavalerii Nexonites. Și deci chestia asta cu Gestro foarte ciudat, monștri din piatră și fulger, va fi în sezonul 3 din ce am văzut pe internet. Ce? Am filmat 4 minute fără să fi făcut ceva. Alegeți pilotul pentru costumul de luptă. Știu că v-am zis că i-am pe toți. Chiar i-am pe toți. Ăștia cu ze câștigă într-un nivel. Deci, Macy. De fapt nu, Macy o găsi. Nu. Dar pe ultimii 3 găsim în al 3-lea nivel. Pe ultimii 3 oameni buni. Nu, ce prostie am făcut! Nu vreau pe Macy. Bine, acum l-am ales pe Clay. Macy e slabă. Un robot, vreau să zic. Macy, robotul Macy e slab, nu știu. Abia dă cu buzduganul ăla. Zici că dă cu cana în gratii. Așa dă cu buzduganul și mi-e foame.
Pe asta o iau. Bum, bum. Și mă bat cu what the fuck e asta? A, super grozav sau ce-mi dă? A, mai devreme am ajuns până la următoarea liniuță cu o putere și mi-a dat super grozav. Acum mi-a dat mega puternic. Vreau să obțin informații. Ok, deci chestia asta e o travă. E o travă. Am și o potion boss. Perfect. Așa, perfect. Nu vreau să-mi folosesc nestemata aia, evident. Dacă vreți să continue seria, nu uitați să apăsați acel buton de like. Au trecut 6 minute și nu ne-am făcut nimic. Și bă, Iulică, deci dacă te uiți la clipul ăsta, acum te-ai convins că am consolă. Și ai văzut ce am făcut pe Minecraft. De asta, bă, că ăla zicea că nu-i merge să se aboneze la mine. Da, oameni buni, nu-i merge sau nu vrea. Ia să mă dezabonez și eu de la el. Bă, Iulică, deci dacă te uiți la asta mă dezabonez, gata, ariba. Hai, mâncați-și. Ce nu-mi place e că ăștia merg foarte încet. De ce naiba sare acid? Jesus. Jesus, eu pe unde e? Bum! Și fiți atenți aici. Haha. Dacă auziți ceva pe fundal e televizorul, ca de obicei. Mâncoțioș. Holy fuck, cât reziști. La câte lovituri reziști. Dă-i. Oh my god, și aici nu folosesc puterile pentru că nici măcar nu s-a încărcat. Dar o să vedeți, deci sunt puterile... Sunt mai multe puteri combinate, după cum vedeți aici. Le am pe robot. Alea cu care dă ăsta bastârca în pământ. Haide. Fuga, fuga. Cred că ăștia merg încet. Stai, deja am ajuns la boss? Unul din doi, asta e următorul. Fiți atenți ce mai e asta, bă. Evaporare malefică se numește scutul pe care le are el aici pe mână. E Grimrock. L-am văzut pe YouTube. La alții. Haide, mâncați-și, dă dragonul. M-a amețit. Toare! Oh! Aoleu, că până îl bat eu pe ăsta. No, bine, mai dă-i câteva bastarci. Sabie. Perfect. Da, fac. Mă turtește? Nu! Păi repară! Cum mă bag în... așa. Lol, ce tare. Haide. Ce asta? De ce să făcuți lumea? Asta face puterea aia numită evaporare malefică. Fugi. Aștept să îi se ducă chestia asta pe care o vedeți voi aici. Evaporarea lui malefică.
Și îi dau foc, gata. Ard. Bag o travă, apoi îi dau foc. Și mai dau și bucăți cu sabie. Gata, boss, te-am rezolvat. Am vrut să fac așa un nivel, ca să vă gândiți și voi dacă vreți sau nu să fac. Să fac o serie. Însă, cam atât cu acest episod.